dumneavoastră. Pe cel mai bun prieten al meu. Și Angel Tocea, sau așa cum a fost cunoscut în muzica lăutărească, Angel de la Craiova. Da. Bună seara și bine ați venit, domnul Angel. Bună seara și bine v-am găsit, domnul. Special l-am ținut. Întotdeauna vedetele cântă la urmă. La final. Și plus de asta e prietenul meu și nu trebuia să mă lase să rămân singur aici. Da. Și mulțumesc lui prietenul meu cel mai bun, domnul Gelu Boga, care a făcut posibil această emisiune frumoasă. Angel de la Craiova. Am mai trecut o zi din viața mea și cine știe când o să mai treacă. Trec zilele, trec amândul și anii se duc curând. Viața mea, așa trec zilele mele, una bună, 10 rele, n-am făcut nimic cu ele. Dar fi viața ca o carte, aș citi o zi și noapte, aș citi noapte și zi și tot nu aș isprăvi. Of, viața mea, aș citi noapte și zi și tot nu aș isprăvi. Of, viața mea. S-ar cumpăra viața, aș da toți banii pe ea. Cât de mulți bani ai avea, viața nu o poți cumpăra. Of, viața mea, așa trec zilele mele, una bună, 10 rele, n-am făcut nimic cu ele. Ele, oh, viața mea, trec zilele, trec amândul și anii se duc curând. Oh, viața mea. A fost Angel de la Craiova. Mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi în această seară și acum am să-l invit